Informație de ultimă oră, o explozie și o tentativă de jaf a avut loc la o sucursală bancară din orașul Bolintin Vale. Explozia a fost una destul de puternică, iar evenimentul a fost anunțat prin serviciul 112. Cu detalii vine colega noastră Corina Matrinski. Corina, bună dimineața, ce reuși să afli? Ce s-a întâmplat acolo? Bun găsit tuturor! Doi indivizi au încercat să spargă ATM-ul acestei bănci, iar pentru asta au amplasat acolo o butelie cu GPL. Au reușit să provoace o explozie. Această explozie a distrus ferestrele unității bancare. Cel mai probabil în acel moment cei doi s-au speriat și au fugit, pentru că din fericire, să spunem așa, nu au reușit să fure absolut nimic din acea bancă sau din ATM-ul respectiv. În acest moment, polițiștii îi caută în continuare, ei nu au fost prinși. Se fac cercetări pentru tentativă de furt calificat. Este vorba despre o unitate bancară din orașul Bolintin Vale, așa cum ai spus și tu. Un apel făcut în această dimineață. Se fac mai multe filtre în oraș pentru a vedea exact unde sunt acești indivizi. Se vor ridica și imaginele de pe camerele de supraveghere de la acea unitate bancară pentru a vedea exact cum arată ei, iar imediat ce vom avea mai multe detalii, vom reveni. Corina Matrinski a fost în direct prin telefon. Mulțumim foarte mult. Mergem mai departe cu știrile. Jurnal